Aici cred că ar fi o problemă de privacy. Că ar fi discuția omului privată cu... Păi, nu mă aștept așa să ca văd, sursă se tot vede. promptul. Nu mă aștept să Dacă... văd tot promptul, dar nu știu exact. De fapt, da, uite, acum că o spui, nu-mi dau seama ce fel de... cum să structureze, cum să-mi dea un indiciu. Da. Nu știu ce ai putea avea, pentru că e problema de privacy, cine știe ce discută omul acolo. Ca sursă se vede în analytics-uri, se vede ChatGPT, dar ca, nu știu dacă o să avem vreodată Eu pe cred ce că o să ne subiecte dea, să... e clar că nu o să ne dea promptul omului sau ceva de genul, dar cred că o să dea o sumarizare sau nu știu, să comprime cumva tot promptul respectiv, nu știu, ceva de genul research pentru termenul cutare sau o prescurtare de asta promptului la nivel de 2-3 cuvinte. Un fel de cuvinte cheie, de long tail-uri sau ceva de genul. Ceva de genul, da. Adică e clar că tot ce Adică să pună ei ceva de genul UTM-uri și noi să le vedem să se genereze automat UTM-uri pe linkurile din ChatGPT și noi să le vedem în Analytics cumva, nu? Eu mă aștept să facă ceva privat, adică nici măcar să nu mai fie cu UTM-uri, să fie o chestie, un search console unde să-ți verifici cumva site-ul clasic și să vezi tot timpul când ești dat ca exemplu undeva să ai o idee de ce ai fost să aibă indexul, ChatGPT, OpenAI să aibă indexul lor, să-ți trimiți. Exact. Adică acum e un complet black box asta, adică nici nu știi ce. În primul rând că nu sunt actualizate, adică tot ce e în ChatGPT, probabil știți și voi că e vechi de luni de zile, exceptând partea în care folosești partea aia de tool unde face căutare în timp real.